Bun găsit, doamnelor și domnilor, începem emisiunea și săptămâna în ritmul cel mai susținut posibil, pentru că avem o știre și o informație și o declarație de ultimă oră, pentru că, așa cum scrie și presa, mai devreme astăzi, Oana Zăvoranu a ajuns la curtea de apel și a ieșit din sala de judecată, fiind într-un proces cu medicul și managerul Spitalului Colțea, Bogdan Ioan Furtună. Vă aducem aminte despre ce este vorba în acest proces. Domnul doctor o acuză pe Oana Zăvoranu de șantaj, pentru că în urma faptului că au colaborat pentru dezvoltarea clinicii pe care Oana Zăvoranu cred că încă o mai are sau urmează să o vândă, din informațiile pe care le aveam, la un moment dat Oana Zăvoranu ar fi pretins o sumă de bani pentru a nu face declarații publice dure, defăimătoare, în public, în legătură cu doctorul Furtună. Domnul doctor nu a fost astăzi la înfățișare, dar am reușit să-l prindem acum un minut la telefon și a avut amabilitatea să facă mai multe precizări chiar în acest moment. Bună ziua, domnul doctor! Bună ziua, bună ziua! Mulțumesc pentru telefon. Am citit un pic declarația doamnei. Da, nu mă deranjează, pentru că fiecare dă atât cât poate. Ideea este foarte simplă, că pentru mine prioritar, deși am mare încredere în justiția română, este pacientul. Pacientul care se adresează serviciilor noastre medicale pe care le oferim și situația, precum ați văzut și știți că suntem pe toate canalele media posibile și imposibile, situația în momentul ăsta nu este una roz a sistemului medical și ne confruntăm cu niște probleme destul de mari și de aceea am și preferat astăzi să rămân în mijlocul activității. Vorbind cu avocata mea, explicându-i despre ce e vorba și permitându-mi astăzi să nu mă prezint la înfățișare. Bun. Deci, domnul doctor, domnul doctor, primordial pentru mine e pacientul. Hai să mai explicăm o dată pentru cei care poate nu urmăresc secundă de secundă ce face Oana Zăvoranu, care este subiectul acestui proces și despre ce este vorba. Și dacă sunt lucruri de precizat, să le facem acum. Subiectul, știe toată lumea, este un șantaj pe care l-am primit din partea doamnei și a avocatului ei. Instanța a ajuns într-un punct în care analizează fiecare declarație, fiecare filă de la dosar și cu siguranță lumină în acest caz se va face, fără doar și poate. Există depuse la dosar și dovezi în legătură cu acest șantaj? Sigur că da. Bun. Bun. De-aia și în camera preliminară s-au admis toate probele. Și... Deci s-au admis toate probele. Asta e important de știut. Bun. În acest moment, cam câte faze ar mai fi? Și întrebarea este dacă nu a existat o posibilitate de mediere. Eu știu dacă Oana Zăvoranu nu a venit, având în vedere că ați început foarte bine acum niște ani de zile și cumva ne-am cunoscut în această ipostază, drumurile s-au despărțit după aceea, dar asta nu înseamnă că, așa cum Oana Zăvoranu, trecând în plan personal, iată, s-a întors cu fata către Dumnezeu și s-a împăcat cu soțul ei, poate și aici găsește o modalitate de mediere. Păi, știți care e chestia foarte importantă? Atunci când primești numai rău și numai rău, și nici nu vreau să-mi aduc aminte de acea perioadă și de spaima și teama și familia mea care era extrem de recunoscut în ceea ce mă privește, nu cred că există niciun fel de cale de împăcare. De fapt, eu nici nu am de ce să mă împac sau cu cine să mă împac. Eu am lăsat organele abilitate să demonstreze și să aducă la lumină acest caz.
Da. Nu fac absolut nimic inuman. Bun. Deci, lucrurile sunt destul de clare. Vreau să vă întreb un lucru, că mi-am adus aminte acum, domnul doctor. Acum mai mulți ani de zile eram chiar în direct, în momentul în care a existat o reținere pentru scurtă vreme a Oanei Zăvoranu, care era acuzată de un șantaj de către domnul doctor Marek Vâlcu, dacă mi-aduc bine aminte. Lucrurile s-au împăcat, în sensul în care, până la urmă, Oana nu a mai suportat consecințele acelei acuzații și toate lucrurile au fost în regulă. Apare această poveste ca o circumstanță agravantă aici? Nu, dar cred că experiența doamnei în acest sens spune multe și cred că sunt prea multe persoane la care ne-a atentat pe drept, pe nedrept, nu stau eu să judec pe nimeni. Și eu unul nu sunt dispus prin prisma calităților mele, prin prisma școlii mele, să trec peste o astfel de, nici nu știu cum, joacă, nu știu ce a crezut Dumnezeu că face cu mine. Ca atare nu, n-am de ce să merg în direcția aia. Repet, vreau doar ca justiția să identifice unde a fost problema și să scoată adevărul la suprafață. Da. Mai am ultima întrebare, domnul doctor, că vă țin din treaba asta, este foarte clar și ne cer scuze. Eu încă sunt la spital. Păi asta zic, vă ținem în timpul pacienților. La un moment dat, Oana Zăvoranu, când avea lucruri în media de împărțit cu dumneavoastră, venise cu tot soiul de acuzații, că ce-a făcut domnul doctor Furtună, că vai, ce-a făcut în clinica mea. Există dovezi depuse la vreun dosar în acest sens? Sau au fost numai declarații publice? Alea sunt doar declarații publice, nu există. Vreau să vă spun că s-a făcut și inclusiv expertiză contabilă, care demonstrează că totul a mers așa cum trebuie. Okay. Dar, repet, sunt lucruri pe care instanța le-a luat în considerare și le va lămuri fără doar și poate. Mulțumim foarte mult, domnul doctor. Mai e ceva de adăugat? Momentan nu. Vedem pe parcurs. Da. Dar ați înțeles motivul pentru care eu astăzi nu m-am prezentat în fața instanței. Da, am înțeles. Nu din lipsă de respect. Nu din lipsă de respect față de instanță, că la asta se referea, exact, Oana Zăvoranu, ci din respect față de pacient și bănuiesc că avocatul a și depus, nu? N-a depus? Că de obicei când există o absență, vine avocatul și spune: domne, nu poate să vină pentru că. Așa se face, din câte știu eu. Corect. Și știți foarte bine, repet, că situația la nivelul sanitar în acest moment nu e una tocmai roz. Știu. Am auzit, mai ales de criza financiară și de finanțare, este ceva de coșmar. Parcă e chiar apocalipsa. Mulțumesc foarte mult, domnul doctor, pentru aceste precizări. Oana Zăvoranu știe foarte bine că este o emisiune deschisă. Orice punct de vedere în legătură cu această situație este bine primit, chiar dorit. Colega a mea din redacție a contactat-o, adică o sună, și dacă există puncte de vedere în acest sens, le vom asculta, evident, așa cum se cuvine. Ne întoarcem după o scurtă pauză și, doamnelor și domnilor, după o perioadă de convalescență și de suferință și de încă operație cu stent, în fața dumneavoastră revine în forță, va povesti și se va bucura, dar va avea și toată emoția adusă cu el, Jean Faller.